doamnele, sigur că astăzi este ziua cea mai frumoasă din viața bărbaților. Este ziua în care, vor nu vor, trebuie să recunoască că doamnele din viața noastră ne fac bucurii zilnice, ne fac viața mult mai ușoară și mult mai frumoasă, ceea ce ne obligă la mult respect și la mult devotament. Ceea ce se întâmplă însă în această simeză are o importanță deosebită. Majoritatea doamnelor care expun sunt talente ale zonei noastre din Bucovina, unele mai consacrate, să spunem, altele pe punctul de a deveni mari pictori consacrați, dar printre ei s-au mai strecurat și niște domni. Eu urez și domnilor, chiar dacă nu este 8 martie ziua lor, să aibă succes în așa o mare și frumoasă concurență. Le urez din suflet treaba aceasta, dar în primul rând, doamnelor, colegilor mele din Universitatea Ștefan cel Mare, care, după cum vedeți, crește pe zi ce trece, nu numai în structura ei fundamentală, în clădiri, ci și în structura spirituală, aceea a oamenilor care au talent. Deci, colegilor mele din Universitate, invitaților și tuturor doamnelor din România le doresc o viață frumoasă și o primăvară veșnică. Mulțumesc! Am să vorbi prezent. Deci, apustoarele noastre, vă urez o primăvară plină de iubire, armonie și pace. Cristina Langer, vă doresc o primăvară frumoasă în care doresc să primiți atâtea flori încât să vă faceți o grădină, atâtea felicitări încât să aveți cuvinte frumoase tot anul și atâta dragoste încât dacă ați oferi înapoi celor dragi, v-ar mai rămâne. Cristina Lauri, vreau să vă spun astăzi, de 8 martie, că bărbatul este cel mai grațios, că este cel mai frumos, că este cel mai puternic, dar totuși vă invit să închinăm un pahar pentru cea care îl face să fie așa, femeia. La mulți ani! Rămâna Schipor, la mulți ani tuturor femeilor, o primăvară fericită! Cristina Chiriac, vă doresc o primăvară senină și luminoasă. Mă numesc Ciorcan Viorel. Vă doresc o primăvară frumoasă și să fiți binecuvântată de razele soarelor și tot ceea ce este frumos. Bună ziua, mă numesc Ștefan Cătălin Alexandru. Vă urez o primăvară frumoasă și tot ceea ce vă doriți. Ce altceva pe lângă culoare și muzică ar sta mai bine decât un vers. În cenușă stă ascunsă totdeauna o scânteie și o iubire nepătrunsă într-un suflet de femeie. Să fii iubită femeie, Iuliana Sionese. Și Veronica Micle, din care am citat. La mulți ani pentru doamnele și domnișoarele de aici. Un gând bun pentru organizatori, pentru Raluca Schipor. E foarte greu să faci o cronică bună de artă la o vârstă atât de fragedă. Felicitări tuturor artiștilor prezenți și conducerii. Mulțumim mult! Asta îmi spunea Cristina Lauri. Dați-mi voie să vă spun că la mulți ani tuturor doamnelor și domnișoarelor, aveți grijă, primăverile sunt ciclice și trecătoare, iar primăvara din suflet să vă rămână veșnică.